pe Adi Dima. Bună seara! Bună seara! Numele meu este Adi Dima, sunt actor și ca urmare a acestui lucru fac review-uri auto pe un canal de YouTube. De când eram mic am văzut mașinile ca pe ceva un pic mai mult decât simple obiecte, cum am înțeles că faci tu, Mihai, cu femeile, dar și cu mașinile, bătrânul... la care am înțeles că ții foarte mult, un Land. Deci am înțeles, la un moment dat ai încercat sau ai vrut, ai avut tentativa să-l vinzi, te-ai văzut cu posibilul cumpărător, doar că pus în fața faptului împlinit, te-a bușit plânsul și nu ai putut să bați palma cu omul. Și asta mi se pare că denotă un comportament foarte frumos din partea ta, un caracter foarte frumos, pentru că practic tu ai văzut că omul ăla era pe cale să se fraierească cumpărând mașina aia și l-ai oprit tu însuți din a face probabil greșeala auto a vieții lui. Pentru că probabil știi de ce se numește Discovery. De fiecare dată când o pornești, mai ai Discovery câte un martor în bord. Bravo, am avut și eu, susțin. Serios? De asemenea, am văzut și clipul când ai colantat mașina în cauză. Foarte frumos. Și trebuie să zic un lucru. Contrar orice ar spune oricine în țara asta, și asta chiar îți spun cu sinceritate, ca de la un actor la altul, tu ești un actor foarte bun. Pentru că nu ai cum să vezi sufrageria aia pe roți, colantată cu atât de puțin bun gust, și să reacționezi așa frumos și sentimental cum ai făcut tu. Deci tot respectul din acest punct de vedere. Da, cine merge cu sufrageria pe roți? Dar e păcat. Bine spus. E păcat să ai bani și să nu ai gusturi, dar nu-ți face griji, tu ești la adăpost de chestia asta, pentru că eu cred că nu ai niciuna nici alta. Se vorbește de burlacul Bendeac, acest burlac râvnit, toate femeile se gândesc cine va fi doamna Bendeac, cine va sta de-a dreapta lui pentru tot restul vieții, dar eu cred că știu de ce încă nu te-ai așezat la casa ta, ca să zic așa, și acum mă adresez fetelor, dragele mele. Pe Bendeac l-a falimentat deja mașina, așa că de ce să mai aibă nevoie de o femeie lângă el? Băi, deci sunt sătul de glumele cu mașina mea. Deci am fost o dată, nu mai știu unde am plecat, și eram cu Flic și cu un coleg, Georgevici. Bă, s-au pogârât ăștia pe mine pe drum cu ploaie torențială de miștouri. Cât a început, a zis Flic la un moment dat, zice că mașina mea la început n-a avut carte. Știi că orice mașină are carte, mai zice că asta a avut papirusul. Dar papirul. A zis că la început mașina mea, că e atât de veche, că la început n-avea de asta audio, n-avea casetofonul, avea acolo un mic menestrel care cânta live. Zice, e făcut, are încălzire electrică în scaune. Zice, da, ce știi că ea la început când a fost făcută, de fapt făceai focul acolo. Mai merge cu ea, mai băgai așa înjărat exact. Miștouri de neam prost cu mașina mea. Delia, ești o prezență angelică, ești o persoană, cred și cum se cade, ești frumoasă, dar sigur ți s-a mai spus asta. Și la fel de sigur sunt că dacă te întreb ce mașină conduci, îmi vei răspunde nu cu numele unui model, ci cu o culoare. Una albă, una vișinie sau ceva de genul ăsta. Pentru că din ce am înțeles și cred că din ce au înțeles și toți cei care se uită la această emisiune, primești destul de multe mașini de la anumiți producători pentru a le conduce pe anumite perioade. Ce ești producători? Exact. Eu n-am avut nicio problemă cu mașina, să știi. Mi-a apărut niciun nu bate, nu troncă, ne sigur, știm cu toții cum sună anunțurile. Nu, le schimbă la 3 luni și n-apare niciun martor pe bord. Dar de asemenea știu că la un moment dat ai fost oprită de poliție și ai încercat cumva să faci să scapi oarecum de pedeapsa de acolo. Acum foarte mulți ani. Dar din ce am înțeles, domnul ofițer nu a fost impresionat și îl înțeleg, nu cred că a reacționat prea frumos când ai început să-i fredonezi, hai rămâi cu măta. Evident, nici nu se punea problema să începi să-i spui, da, mamă, sunt beată. Clar. Pentru că altfel la întrebarea ce are ea și nu am eu, ți-ar fi răspuns cu permis de conducere. Frumoasă! Procetată! Ca lanțul de distribuție a fost asta. Au mers glumele astea ca unse.
Spune-ne tu ce mașini crezi că ar trebui să avem sau ce ne-ar... Ce modeli să electrice. Lui, mie... Nu, nu așa neapărat. După personalitate, după, nu știu, după înfățișare, după I don't know. Drick. Drick. Și că după înfățișare, ce ți s-ar potrivi un Drick? Deliei, se numește, nu cred că veți ști, Lamborghini Miura se numește. Aia, cea mai sexy mașină din istorie. Este o mașină foarte frumoasă și dacă veți căuta... Și care ochi așa e făcută. Miura, bine, mă. La faruri are un fel de sprâncene și acum, uitându-mă la tine, mă duce cu gând, figura ta mă duce cu gândul fix acolo. Dar nu-mi plac mașinuțele astea, mi se pare alea din surprizele turbo, deci nu-mi plac deloc. Mie nu-mi place mașina asta absolut deloc. În spate am auzit, din gura soțului meu, superbă mașină. E frumos, am asta și că e mașina lui Scooby-Doo. Mie nu-mi place. E bine, păcat, aia se potrivește. Asta îmi place mie. Așa, continuă. Așa, acum e interesant, ia. Acum... Chelu. Stai că a derapat puțin mașina. Chele. Subvirează puțin că la Chelu. Da. Mașina pe care o conduci tu este un, dacă nu mă înșel, un negru cu lift kit și cu câteva modificări acolo, o mașină foarte interesantă. Eu sunt de părere că mașina caracterizează foarte mult omul care o conduce și mașina aceea mi se pare că te caracterizează la fix, pentru că și ea este ineficientă, gălăgioasă și nici nu are cap. Acum, eu nu vreau să pic în clișeul ăla stupid, cum că mașina mare este invers proporțional cu mărimea aparatului reproducător masculin, dar mamă, dacă acest lucru ar fi măcar 10% adevărat... Este 100% adevărat. Eu vreau să spun următorul lucru. Ea are o mașină de 6 metri lungime și 2,5 tone. Eu am o Dacia Solenza de 900 de kg și 4 metri. De aici încolo trageți voi orice concluzie vreți. Mulțumesc!